Cu prilejul târgului anual de Paște, lumină în suflet de copil, elevii școlii gimnaziale Silvania din Șimleu Silvaniei au realizat obiecte tematice din vânzarea cărora va fi ajutată cu o sumă de bani Anca Sabounaimet, mama unuia dintre copiii implicați care a fost diagnosticată cu cancer. În Parcul Mare din Șimleu Silvaniei a avut loc joi 29 martie o nouă ediție a Târgului Anual de Paște, care a propus spre vânzare o serie de obiecte confecționate de elevii școlii gimnaziale Silvania, îndrumați de cadrele didactice. Scopul organizării acestui târg este de a aduna fonduri pentru copii bolnavi de cancer, însă în acest an suma strânsă va fi direcționată șimleuancei Anca Sabounaimet, mama unuia dintre copiii acestei școli, diagnosticată cu cancer. Ieri s-a desfășurat în Șimleu Silvaniei, în Parcul Mare din orașul nostru, cea de 8-a ediție a Târgului de Paști, Lumină în suflet de copii, organizat de Școala Silvania, în parteneriat cu Primăria orașului Șimleu Silvaniei. Ca întotdeauna, ca de fiecare dată, acest eveniment a adunat la un loc toți șimleuanii care au demonstrat încă o dată că sunt generoși, că atunci când dăruiești, cu siguranță vei și dobândi. În fiecare an, banii adunați la acest târg au fost donați către copiii care suferă de cancer. În acest an, tot în ideea de a aduce lumină în sufletul unor copii, banii au fost donați, așa cum am anunțat pe toate rețelele, pe toate rețelele media, vor fi donați unei mame care are copii în școala noastră, tot în dorința de a aduce lumină în sufletul. A fost o mare bucurie și o mare surpriză să vedem că în 2 ore s-au adunat 290 de milioane de lei vechi. Ne-am convins încă o dată că generozitatea ca o calitate a spiritului ține de frumusețea interioară. Și oamenii aceștia au arătat din nou cât sunt ei de frumoși. Noi spunem că astfel de gesturi demonstrează cât de important este să fii aproape de cel în suferință și dărnicia înseamnă a fi smerit. Poate că nu înseamnă a da mult, ci a da la timp. Noi sperăm că gestul nostru este în timp și că dăruind am făcut loc pentru a primi. Acum, în preajma sărbătorilor, în mod cert, aceste exerciții de milostenie și de generozitate ne vor face mai buni. Le mulțumesc tuturor șimleuanilor care au răspuns prezent inițiativei profesorilor din Școala Silvania. Așadar, în urma mobilizării organizatorilor, a elevilor și a șimleuanilor care au achiziționat aceste obiecte, evenimentul aflat la cea de-a 8-a ediție va ajuta cu suma de 29.000 de lei o mamă cu probleme de sănătate care are nevoie de sprijinul nostru al tuturor. Activitatea de Paște de la Șimleu Silvaniei a fost organizată de Școala Gimnazială Silvania și Primăria orașului.